domeniul recrutării presupune multă comunicare și cooperare. Iată de ce noi ne iubim foarte mult ceea ce facem. Nu există monotonie acolo unde sunt foarte mulți oameni cu o dorință arzătoare de a-și soluționa imediat problemele și de a găsi un salariu foarte bun în Europa. Nu este plictiseală acolo unde consultările durează de dimineață până la sfârșitul zilei de muncă. Nu există mai mare împlinire decât cea când realizezi faptul că ai ajutat o grămadă de lume să își dobândească jobul într-o companie de top în Europa. Există doar pasiune și dedicație. La Andiva o să simți asta. Avem foarte multe opțiuni de muncă în străinătate. Ne bucurăm să aflăm că oamenii vin la noi în căutarea angajării legale și sigure în Europa. Anume asta ne motivează în a continua să facem lucruri frumoase. Andiva. Construim viitorul tău.